Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii august, perioada cuprinsă între 17 până pe 23 august, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi, desigur cu precizarea de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi și desigur nu pot începe această lectură nu înainte de a vă mulțumi tuturor celor care deja sunteți aici, care mă sprijiniți și susțineți acest canal prin intermediul like-urilor, al comentariilor frumoase, al gesturilor voastre de apreciere și desigur al fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți noi pe acest canal, bun venit! Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă și abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele și desigur este gratuit, abonarea este gratuită. Acum, haideți să vedem care este energia voastră în această nouă săptămână de august. Apă, energie de apă, ia să vedem. Și cine pune în mișcare această energie de apă? Așa. Cine pune în mișcare această energie de apă pentru dragii mei din Fecioară, săptămâna 17-23 august? Ia să vedem. Cine pune în mișcare această energie de apă? Intuiție foarte multă. Jupiter, expansiune mare pe partea asta a percepției, a intuiției, a emoției. Haideți să vedem cum se va manifesta concret această energie. Cum se va manifesta această energie pentru dragii mei din Fecioară, săptămâna 17. O energie feminină, dar de străgetător. Dragii mei dragi, este clar această săptămână pentru voi, e o perioadă cu o energie foarte sensibilă, intuitivă, într-adevăr, orientată așa spre trăiri emotive, spre percepții vis-a-vis de ce este nou, da? Pentru că l-avem pe Jupiter, un Jupiter care pune lucrurile în mișcare prin expansiune, prin credință, prin dorința voastră de a crește, de a înțelege mai mult, da? Sunteți mult mai deschiși către oameni, sunteți mult mai optimiști și desigur apare nevoia de expansiune, așa cum am mai spus. Cum o veți face? Păi, într-un mod cât mai elegant, se pare că veți avea așa un magnetism în felul în care vă purtați, în, nu știu, personalitatea voastră. Poate că unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Săgetător, cu atât mai mult. E adevărat, puteți avea și tendința asta să fiți un pic mai chițibușare, așa, nu că n-ați fi, dar se accentuează chestia asta un pic mai mult. Pentru cei care vă cunosc, să știți că nu va fi o săptămână foarte ușoară pentru ei. De ce? Pentru că probabil se va vedea această schimbare. Mai ales, aș spune, doamnele, să știți că veți atrage partea opusă. Asta nu înseamnă că vă și place foarte tare. Așa că în această săptămână veți fi destul de independenți, veți arăta o personalitate destul de puternică, vă exprimați într-o modalitate, cum să zic eu, foarte emotivă, așa, nu știu cum să combin, pentru că totuși Săgetătorul e o zodie de foc. Paradoxal, Jupiter guvernează zodia Săgetător. O înclinație foarte, foarte mare vis-a-vis de, nu știu, de filozofie, de a descoperi lucruri noi, le veți înțelege mult mai profund în această săptămână.
Și să știți că nu veți accepta compromisuri foarte ușor. Cum de-al minteri, nici nu veți ceda foarte ușor. În general veți fi foarte atractiv, cel puțin pe partea asta emoțional-sentimentală. Veți fi destul de atractiv și destul de doritori de nou, de a cunoaște, de a ști. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 17-23 august. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un as de cupe, un as de bâte, un 8 de monede, lumea și surpriza săptămânii. Haideți să le și clarificăm. Două posibile începuturi, atât pe profesie cât și pe partea banilor. Călătorie lungă peste mări și țări la cei singurei. Posibil. Haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, asul de cupe pentru dragii mei din Fecioară, săptămâna 17-23. Clarificăm asul de cupe. Clarificăm asul de bâte. Acțiune, ia să vedem. Clarificăm 8 de monede. Clarificăm lumea. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Și avem, dragilor, pe partea asta a muncii, avem un as de cupe. De unde vine el? De la moderația, ce să vezi, de la săgetător. Și un 7 de monede. Dragilor, voi se pare că lucrați destul de bine în echipă, dar, cel puțin în ultima vreme, tot ați încercat să găsiți un echilibru între poate anumite conflicte care au apărut pe acolo pe la locul de muncă între voi și anumiți colegi, sau, în general, așa, ați avut foarte multă răbdare vis-a-vis de un plan pe care voi vi l-ați făcut. Și nu l-ați făcut de acum, l-ați făcut de ceva vreme. Ați avut foarte mare grijă. Ați avut o energie foarte pacifistă, așa aș spune. Foarte pacifistă, care, ce să vezi, duce la acest as de cupe. Sunteți probabil într-o perioadă în care cam vă uitați așa, să vedeți, să analizați. Merită să mai continuați, merită sau trebuie să schimbați direcția din, nu știu, vis-a-vis de un loc de muncă, vis-a-vis de un proiect, ceva la care voi lucrați de ceva vreme. De ce? Pentru că indiferent cât de... voi ați făcut aici posibil și un compromis. Dar nu un compromis în sensul că vi l-a impus cineva, l-ați făcut voi pentru că ați avut un anumit interes ca ceva să funcționeze. E posibil ca în această săptămână ori să aveți un interviu, o comunicare care va da bine, în care voi veți simți o conexiune bună, vă va da așa un vibe bun. Pentru că, așa cum am mai spus, voi ați investit timp, nu v-ați grăbit, ați lăsat ca lucrurile să se așeze. Așa că apare ceva, că e un interviu, că e o discuție,
apare ceva care să vă aducă o anumită satisfacție, un sentiment de la de în sfârșit se întâmplă ceva bun pe partea asta a muncii. Acum, pe partea bănuților avem un as de bâte de data aceasta, provenit de la spânzuratul și un 2 de cupe. Și aici e interesant. Aici mă duce cu gândul la faptul că e posibil ca după o perioadă în care lucrurile au cam stagnat sau au fost un pic blocate, să vină o nouă posibilitate de a face bănuți dintr-o colaborare. Ori dintr-o colaborare, ori împreună cu cei care au pereche, în familie, în relație, să zicem așa. A existat într-adevăr o întârziere, o așteptare, o situație financiară blocată, dar cu acest 2 de cupe se pare că vine o înțelegere. M-am mai spus, dacă nu e colaborare, e o înțelegere cu cineva cu care voi chiar puteți să ajungeți la un acord. Asul de bâte îmi spune că este ceva care se va face. Da? Pentru că asul de bâte ne vorbește de acțiune, de se va face, se va porni, nu mai sunt vorbe. Trecem la fapte, cum s-ar spune. Da? O perioadă în care banii parcă încep să se miște după o perioadă de stagnare, dar, cum am mai spus, în urma unei colaborări sau în urma unei înțelegeri cu cineva. Asta ce înseamnă? Că poate nu ajung banii neapărat săptămâna viitoare, ci mai degrabă apare ocazia concretă de a-i obține. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație, avem un 8 de monede. De unde provine el? De la avem un 10 de bâte, avem lumea și o regină de cupe. Aici avem o zodie de pești. Poate că da. Avem zodii de apă, rac, pești sau scorpion. La voi în relații lucrurile au fost destul de greoaie, au mers destul de greoi. De ce? Pentru că au fost foarte multe de dus în spate. Eu aș spune că relația posibil să fi trecut printr-un moment de depresiune maximă sau de responsabilitate destul de crescută. În urma ceva ce voi ați avut comun, un plan pe care voi vi l-ați făcut și în care probabil că ambii ați dus greul. Această perioadă, dacă nu s-a terminat, se va termina, să știți. Perioadă greoaie mă refer. Poate că unii dintre voi ați simțit această greutate ca și cum parcă porți singur tot greu relației și e posibil să fi simțit, să fi fost într-o stare de epuizare. Ca și cum ai zice, eu le fac pe toate, eu am grijă de toate și mi s-a cam luat. Dacă nu s-a terminat, să știți că se va termina. Se va termina cu lumea. De ce? Pentru că bine, și aici aș zice că e un pic cu dus întors. E posibil ca relația voastră, tocmai în lipsa unor anumite provocări, firești până la urmă, relația în sine să devină prea previzibilă. Și de aici să apară mici neînțelegeri. Ce înseamnă asta? Poate că atât voi cât și perechea voastră vă cam complaceți așa într-o atmosferă de rutină. Facem același lucru, ne venim cu nimic nou. Poate să fie și lucru care apasă relația. Poate fără să vă dați seama. Avem o regină de cupe aici. M-am mai spus, zodii de apă. Această regină de cupe ce spune? Ori perechea voastră e prea profund afectuos cu voi. Poate că e prea protectoare, prea posesivă și poate și din cauza asta voi decât să iscați
anumite lucruri, acceptați cumva situația în sine. Poate să fie. Ideea e că toate aceste energii duc la optul de monede. Optul de monede în această situație, să știți că îmi spune că relația voastră se bazează mai mult pe ceea ce facem la muncă și prea puțin timp pentru relația în sine. Pentru că la voi definiția relației devine mai mult practică decât emoțională. Devine mai mult, adică e o atenție mai mult pe hai să o realizăm și pe aia, hai să o facem și pe ailaltă, sau cum ți-a fost azi la muncă, a mers bine, nu? Și mie la fel. Să vezi că facem, indiferent muncim și ne iese. Dar trebuie să vă spun un aspect, lumea într-adevăr ar putea avea o energie mai pozitivă dacă n-ar fi lângă o carte ușor negativă. Tocmai de aceea spun că în această situație lumea îmi poate vorbi de acel stil de relație în care există un confort excesiv, în care parcă ambii parteneri, așa cum am mai spus, v-ați obișnuit cu această rutină. Dragii mei, ca să concluzionez cu cei care sunteți într-o relație, aș spune că la voi nu este neapărat o relație sau ceva se întâmplă neapărat rău în relația voastră. Aș spune că relația în sine a ajuns să funcționeze prea mult pe trebuie să facem aia și prea puțin pe ceea ce voi simțiți. Da? Că e clar, cu zecile de bâte cineva, ori unul, ori ambii parteneri, duceți clar niște greutăți. Da? Poate că unul dintre voi zice, lasă că le fac eu. Tocmai pentru că vrea ca relația să funcționeze, fără să-și dea seama că se încarcă prea mult. Acum, cum am mai spus, lumea, lângă un 10 de bâte, e o relație, mi-arată o relație care a intrat practic într-un ciclu închis, în care lucrurile se repetă. Și voi rămâneți, sunteți împreună, pentru că așa v-ați obișnuit să funcționați. Eu nu spun neapărat că pur și simplu, obișnuința pentru voi a devenit mult mai puternică decât ceea ce simțiți voi sau să vă mai gândiți, domnule, eu de fapt ce mai simt? Cum mai sunt emoțiile mele? Că acum, că există unul dintre voi care iubește mult, dar tocmai pentru că simte foarte mult, ori ajunge să se implice excesiv, da? Și emoțional să preia din problemele celuilalt, e cineva care poate e prea implicat afectiv, dar cu optul de monedă aici, relația voastră ajunge să fie întreținută prin muncă, prin responsabilități, se muncește pentru casă, se muncește ca să avem stabilitate, se muncește ca să avem viața pe care ne-o dorim de zi cu zi, dar tocmai asta poate lăsa prea puțin spațiu pentru apropierea dintre voi. Da? Relația în sine funcționează, dar cumva a devenit mai mult o muncă de întreținut decât o relație de trăit. Bun, haideți să vedem la cei singurei. La voi, dragilor, avem tot lumea, dar la voi e într-un alt context, la voi vine după judecata. Dragilor, judecata ce îmi spune? Îmi spune că sunteți într-un moment de evaluare a unei relații poate din trecut, într-un moment în care voi ați învățat lecții importante, ați învățat să vedeți, dom'le, ce a mers și ce nu a mers, în așa fel încât în viitorul apropiat să luați decizii mult mai conștiente, mai ales după experiența pe care voi ați acumulat-o cu ceva timp în urmă. Și aici avem, desigur, lumea, care vine, desigur, și cu poate cu o pregătire. În sfârșit ați luat, să zicem așa, luați taurul de coarne, da? Pentru că vă simțiți complet pregătiți pentru o relație sănătoasă, pentru o relație matură. Se pare că e momentul potrivit ca voi să întâlniți într-adevăr acei parteneri compatibili cu voi și
chiar posibilitatea de a începe noi capitole emoționale, de ce nu, poate chiar într-o călătorie departe. Dar ce este important și ce mi-arată mie cărțile, faptul că voi în sfârșit ați reușit să vă dați seama de fapt de ce o relație din trecut nu a funcționat. Ce i-a lipsit? V-ați învățat o lecție importantă. Acum, surpriza săptămânii, ce să vezi, vine cu un 10 de spade. De unde vine el? De la îndrăgostiți. Aici, într-adevăr, trebuie să vă spun că ceva vă va dezamăgi și nu ușor. O decizie pe care voi ați luat-o sau o alegere pe care voi ați luat-o poate cu ceva timp în urmă împreună cu altcineva. A fost o decizie, să zicem așa, de comun acord cu o altă persoană. Nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, sau o persoană care se răzgândește, ați făcut o înțelegere și se poate răzgândi. Și atunci apare acest 10 de spade. E ceva care nu vă va surprinde foarte plăcut. Eu aș spune că să știți că această surpriză, chiar dacă ea apare dureroasă, totuși arată o eliberare. Și mai bine să te eliberezi dinainte să se producă lucruri poate mult mai rele. De asemenea, 10 de spade îl putem vedea și ca pe o concluzie finală pe care voi o veți trage în urma unei, nu știu, ceva nu se va respecta. Ceva nu se va respecta, ori o înțelegere, colaborare sau o decizie pe care voi ați luat-o și unde posibil să vă fi lăsat așa un pic luați de val. Bun, haideți să vedem și ce mesaj are oracolul lunii pentru voi, dragii mei din Fecioară. Un mesaj pentru dragii mei din Fecioară. Multe, ia să le punem noi aici. Ce este foarte interesant, avem de 2 ori lună nouă, ca și aici, de 2 ori as, care vorbește de noi, posibil noi începuturi. Dragii mei, la primul mesaj avem o lună în descreștere. Ce înseamnă asta? Și mesajul spune foarte clar. Ce ai nevoie la ce trebuie să renunți? De ce anume trebuie să te eliberezi? Adică, ideea este de renunțare, de curățare, de încheiere, de desprindere de ceea ce nu mai îți este necesar. Nu spune neapărat că vei pierde ceva, ci mai degrabă ce poți lăsa jos pentru a face loc pentru ceva nou. Al doilea mesaj. Avem o lună nouă în Pești. Eu aș spune aici că faptul că este în Pești și ne vorbește de meditație, ne vorbește de contemplare, înseamnă că înainte de a acționa este nevoie să te liniștești, să-ți clarifici gândurile, pentru că de multe ori răspunsurile nu vin doar prin anumite acțiuni, ci pur și simplu când ai mintea foarte limpede. Al treilea mesaj, un ciclu romantic nou parcă începe să se vadă la orizont. Avem o lună nouă de data aceasta în Balanță. Aici apare foarte clar un nou capitol sentimental și este interesant tocmai pentru că vine după mesajul de eliberare. Iar cea de-a treia, care avem o lună în creștere de data aceasta, adică luna începe să crească, da? Aici renunțăm ușor, luna merge în creștere, începutul, da, care se produce și trecem la prima fază, să spunem așa, începe să crească. Energia capătă avânt, da, ne spune aici. Ce înseamnă asta? Că lucrurile încep să prindă tot mai multă forță. Da? Adică eliberezi ceea ce nu-ți mai trebuie, dar sfârșești prin a crește. Da? Pentru că ceea ce crește sau ceea ce urmează începe să capete
forță. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această săptămână. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.